Noi suntem prezentul și trecutul. Dacă îl formezi pentru viitor, nu o să fie regres, ci o să fie progres. Se va dezvolta. Este important să simtă fiecare aportul. E foarte clar că nu putem continua așa. Beneficiul major că riscul catastrofic de schimbări climatice e redus dramatic. Noi și copiii noștri și copiii copiilor noștri vom trăi într-o lume puțin mai sigură. În trecut, cârpile care erau mai mari, lingeriile de pată sau polile, le sfârticau, le tăiem așa și facem preșuri pe jos. Și pe pat am cusut mai mulți lați, mai multe pânzuri și am făcut pe pat. Și acum încă mai facem, dar se selectează. Acum aparținem de oraș, vin o mașină o dată pe săptămână, ne-o dat un birou de la primărie și le sortăm în 4 categorii. N-am fost obișnuiți și cum e românul de la țară, a băut de cap, nu zice, dar ce, că dar nu mi-or poruncea aici că ce să fac. Dar pe când o veni mașina și nu le-a avut selectat, nu ți-l-a luat și te-o sunat numai să te prezinți, 50 de lei, face o amendă. Și apoi de acolo e obișnuit să îl sorteze, că altfel nu înțeleg. Nu trebuie să scoți pubela la poartă dacă nu ți-a sortat. Mașina vine în fiecare miercuri, conform programului stabilit de serviciuri de salubrizare. Până în 12.1, pubelele sunt goale. În pubela mare este materialul plastic. În următoarea pubelă este gunoiul menajer. În pungi, care la fel s-au ridicat. În această pubelă este metalul, cutii de conservă, din gospodărie le punem aici. Toți suntem într-un ecosistem, plante și animale. Dacă noi nu avem grijă de noi să o împărțim în mod corect, ne distrugem viața. Poluăm apa și aerul. În Târgu Lăpuș actualmente, gradul de reciclare este 60%. Important e fiecare să-și respecte, să-și asume misiunea care o primit-o. El le-am oferit să colecteze pubele, să le pună în locul lor, că altfel îi sancționat, că au fost avertizați de 2-3 ori. Noi să ne respectăm programul și de aici ce facem mai departe cu ele. Ideea de bază să întoarcă fiecare de unde au plecat. Nu să adunăm munți de gunoaie. Trăim într-o lume în care deșeurile sunt la fiecare pas și nici măcar un semnal n-ar fi că o să fie mai puține. De aceea e important ca cetățenii, locuitorii orașelor, ai satelor să conștientizeze importanța pe care ei o au în acest sistem și cu cât ei sunt mai conștiincioși și mai implicați în rezolvarea acestei probleme, cu atât până la urmă chiar viața lor sau a copiilor și în speța a mediului va fi mai lungă și mai sănătoasă. În fiecare dimineață, mașinile serviciului de salubrizare ies în teren, ies minim 3 mașini, au un traseu bine stabilit. Este foarte important să se respecte acest traseu pentru că cetățenii își scot pubelele la poartă, este un mecanism deja cunoscut și respectat de toată lumea. După ce mașinile de colectare se întorc din teren,
materialul reciclabil mai este sortat încă o dată. Gunoiul vine în fiecare zi cu compactoarele. Anumite compactoare aduc numai sticlă, altele aduc numai menajer și amestecat. Se golește pe banda de selectare, unde se selectează fierul, doza de aluminiu, sticlă de sticlă, carton și peturi. După ce se selectează, peturile vin în anumite categorii: alb, albastru, verde și maro. Pentru a se duce la presă și acolo se presează pe culorile pe care le-am tăiat pentru livrare. Se face balotul și la o anumită cantitate vine mașina și îl încărcăm și se livrează mai departe. Faptul că la stație sortăm deșeurile încă o dată și mai ales peturile le separăm pe culori ne ajută în relația cu reciclatorii finali, însă considerăm noi că este și o metodă mult mai corectă și mai eficientă de a colecta selectiv, de a recicla și de a închide economia circulară. Spun sincer că pentru mine personal a fost destul de greu la început. Și cred că pentru toată lumea a fost greu, pentru că în loc de un singur coș de gunoi în casă, trebuie să avem 4, 5, 6 locuri în care să punem diferit resturile și materialele rezultate. A fost greu în primul an, dar după aceea ne-am obișnuit și acum ni se pare firesc. Simțim pe proprie piele importanța acestei colectări selective, pentru că noi am avut la marginea orașului o groapă de gunoi. Pentru noi a fost o mare ușurare în momentul în care s-a închis această groapă de gunoi și gunoaiele au început să fie colectate selectiv și să fie reciclate. Nu e greu să separăm, numai să avem în ce. Să avem undele... Să știm și noi cum să facem. Deja me le-ai scos la poartă și toate amestecate la oaltă nu s-a putut și nu se poate, că trebuie să fim conștienți unii cu alții. Depinde și de noi, de toată lumea. Nu poate veni la primărie să ne culeagă murdăria de pe locul. Trebuie noi să fim conștienți, mai ales că ți-o explica ce trebuie să faci, trebuie să faci așa. Dacă ai un exemplu pozitiv, îl explici pas cu pas, asta face parte din educație, informare. Acest lucru se manifestă, se aplică mai bine zis prin pașii de la tineri la bătrâni. Procesul de educație întotdeauna începe cu tinerii, pentru că oamenii nu știu ce se întâmplă cu gunoiul lor. Au impresia că dacă au scăpat de el din ograda lor, el nu mai există. Și asta este foarte grav, pentru că la nivel macro creează o problemă gravă și trebuie să-i conștientizăm ce se întâmplă dacă ei se duc cu acest gunoi pe malul râului, să înțeleagă că de fapt suntem un tot unitar și nu putem să rupem lucrurile. Dacă se termină ograda mea aici, s-au terminat și problemele. La nivel instituțional avem programe de curățenie a mediului, a orașului nostru. Ei văd câtă mizerie se aruncă unde nu trebuie și înțeleg cât de greu este să o culegi. Poate uneori lor nu le convine sau nu le place că merg să strângă gunoaie de pe marginea drumului sau de pe lângă lac, însă la un moment dat tot ei conștientizează că lucrul acesta poate fi evitat prin educație și prin conștientizarea importanței pe care noi ar trebui să o dăm gestionării deșeurilor. Dacă am fi foarte multe persoane care să luăm parte la genul ăsta de activități, ar putea avea un impact destul de mare, dar nu cred că
faptul că doar o singură clasă iese o oră să strângă niște gunoaie poate să aibă un impact. Ar trebui să fie la nivel național. Dacă această chestie s-ar practica încă din clasele mici, ar forma ca om și consider că dacă fiecare am învățat să facem acest lucru, nu am mai ajunge să strângem gunoaie. Probabil comunitățile mai mici sunt mai predispuse la reciclare decât orașele mari și poate că faptul că noi, ca tineri, venim cu genul ăsta de acțiuni, ar trebui să fie un semnal de alarmă pentru toți cetățenii orașului nostru. Experimentele fac la micro și pe la macro. Din materialele care recuperăm în urma construcțiilor sau modernizărilor, cam 80% se folosesc la reabilitarea drumurilor agricole. Conex este tratarea apei la ultimele 2 stații cu UV, cu ultraviolete, la biodegradabil, le-am oferit lăzi de compost și să le gestioneze în cadrul gospodăriei. Dacă dorești, poți și cauți resursele la momentul respectiv, dar nu trebuie să cedezi. Atât timp cât știi că este un scop nobil pentru societate și impact. Și mai cu seamă în speță pentru mediu. Dar impactul nu să-l forțezi, să-l conștientizeze singur prin acțiunile și implicarea care o are, ca în viitor să ajungem la zero waste, adică zero deșeuri. Comportamentele și deprinderile învățate de la o vârstă fragedă sunt cele care se păstrează cel mai bine. Dacă ne-am implica toți, familie, învățământ, comunitate, am avea un oraș curat în care copiii noștri ar crește într-un mediu sănătos și frumos. Ceea ce se petrece la serviciul de salubrizare este doar procesul de sfârșit al traseului deșeurilor în viața cotidiană, însă pentru a avea un mediu cât mai curat trebuie să adoptăm măsuri sustenabile și eco-friendly. Tocmai de aceea trebuie să fim într-o continuă mobilitate și dezvoltare și vorbim de resurse de producere de energie electrică, de energie calorică, care pot fi de asemenea îmbunătățite și adaptate zilelor noastre. Societățile noastre se bazează foarte mult pe consumul de energie fosilă, ceea ce istoric ne-a permis atingerea unor standarde de viață foarte solide, însă cu anumite efecte negative, cum sunt schimbările climatice datorită emisiilor de dioxid de carbon. E foarte clar că nu putem continua așa. Una dintre soluțiile prin care putem reduce emisiile de carbon sunt practic folosirea în generarea de electricitate a energiilor regenerabile din vânt și din soare. Nu putem doar să consumăm și să trăim cu ce există fără să ne gândim la ce va fi mâine. Noi trebuie să ne gândim că mâine e generat din ce facem astăzi. Misiunea Cooperativei de Energie este să susținem accelerarea tranziției spre energie verde și democratizarea accesului la piața de energie verde, la ce înseamnă domeniul de energie verde, prin dezvoltarea de capacități noi de producție, în primul rând, și prin furnizarea unei energii 100% verzi. Toți locuim în case, lucrăm în clădiri care au acoperișuri și, în general, nu sunt utilizate pentru nimic. Iar panourile solare pot fi montate oriunde și energia produsă poate fi folosită pentru autoconsum. Cooperativa de energie este, în primul rând, o comunitate care își propune să ajute la rezolvarea unei probleme sistemice. La început am fost 19 membri fondatori, iar în 2 ani am crescut la 750 de membri în cooperativă la momentul actual. Noi, prin Cooperativa de Energie, și asta ne dorim să facem, să putem să democratizăm accesul la energie. Și asta am făcut anul trecut prin achiziția firmei de furnizare, pentru că, practic, tu, dacă ești client al diviziei de furnizare al cooperativei, ești și acționar al firmei tale de furnizare de energie electrică.
Ca orice român, cred că am împărtășit frustrarea de a fi dependenți de un furnizor de servicii greu de gestionat. Curentul cade des în zonă, am avut și situații, cred, acum 4 ierni în care a căzut curentul în zonă timp de 4 zile. Și atunci să ne revendicăm un pic de independență energetică față de bene de curent, față de politici proaste, față de un scumpiri și așa mai departe. Am luat acum 2 ani un sistem cu 4 kW nominal, alcătuit din 12 panouri. Vara cred că ne-am atins maximul de independență. Ziua este lungă, bateria este suficient de cuprinzătoare și ne-au acoperit cam tot necesarul de consum. Iarna nu mai atâta soare, mai sunt zile înnorate și implicit iarna trecută a trebuit să mutăm destul de des în rețea. Dacă ne uităm în ultimii ani cum a crescut cererea, identificăm că prima dată a crescut cererea pentru locuințe individuale și de câteva luni, de un an de zile, din partea asociațiilor de proprietari pentru a instala sisteme fotovoltaice pe blocuri. Această energie se poate împărți atât locatarilor, cât și surplusul care rămâne se poate vărsa către rețeaua națională pentru a primi un beneficiu, compensare cantitativă sau valorică. Beneficiile sunt scăderea facturii de energie pentru consumatorii comuni care deservesc iluminatul perimetral, iluminatul interior, controla accesul, chiar și încălzirea, adăugarea posibilității instalării unei stații de încărcare sau mai multe stații de încărcare care să fie împărțite între locatari. Noi putem genera un impact foarte mare prin a susține ecosistemul de prosumatori. Vrem să educăm prosumatorii să înțeleagă concret ce au de făcut, de la idee până la producție de energie. Și vrem mai clar spus, cumva să creăm o autostradă pentru ei, încât să le fie foarte clar tot drumul de parcurs. Avem montate în grădină și pe acoperiș o capacitate de 32 de kW, care înseamnă 102 bucăți de panouri și acoperă consumul casei ca parte electrică și consumul de la pompa de căldură pe partea de căldură și apă caldă în casă. În calitate de prosumator avem mai multe avantaje și beneficii. În primul rând materiale, financiare, toată lumea se gândește la buzunar și sperăm într-un amortizment în 5-6 ani să ni se amortizeze investiția și să nu mai avem cheltuieli atât de mari ca până acum. În al doilea rând, nu mai poluăm mediul, ținând cont și de pompele de căldură pe care le-am montat, scutim multă muncă, depozitare, gaze arse. Proiectele sunt de diverse dimensiuni. Sunt de la 5 kW până la 400 kW maximul de prosumator pe care îl poți avea în România la această oră. Ce pot să spun este că sunt mai multe proiecte care se doresc decât avem noi echipamente să putem livra prin rețeaua de instalatori și de membri care sunt în toată țara. Consumul va crește cu siguranță. Toată lumea acum în casă are tot felul de gadgeturi care toate trebuie băgate în priză, iar o mașină electrică sau o trotinetă electrică deja nu mai este o surpriză pentru nimeni. Adică indiferent că ești la bloc sau la casă, creșterea de consum este clară. Noi trebuie să ne asigurăm cum avea de unde să consumăm. Obiectivul nostru principal a fost să construim capacități de producție. O să fie un proiect prin care, într-o primă etapă, vrem să achiziționăm capacități existente de energie și, pe termen mediu-lung, să avem un pipeline prin care anual să adăugăm în portofoliu de producție proprie parcuri solare noi sau alte capacități de producție pe care să le construim de la zero. În acest parc avem aproximativ 23.000 de panouri. Are o capacitate instalată de 5,5 MW pic, iar puterea care poate fi simultan evacuată din parc este de 4,5 MW, deoarece rețelele operatorului de distribuție nu permit mai mult de 4,5 simultan evacuat. De aici, energia poate ajunge oriunde în România, dar cu preponderență în zonele limitrofe. Capacitatea de producție a acestui parc fotovoltaic ar acoperi nevoile de consum al unei comunități rurale de aproximativ 10.000 de locuitori. În viitor, cererea de energie din fotovoltaic va fi într-o continuă creștere, deoarece, în ciuda investiției inițiale mari, este una dintre cele mai ieftine surse de energie și, practic, cu un potențial nelimitat. Putem genera un impact mare la nivel de societate, prin ce înseamnă educarea ei, conștientizarea ce înseamnă energia, securitatea energiei, sursele sau combustibilii folosiți pentru a obține energia pe care noi o consumăm și să conștientizăm mult mai bine când să consumăm energia.
Energia regenerabilă practic e cheie în a permite copiilor noștri și copiilor noștri să poată avea un stil de viață pe care îl avem și noi acum și pe care vor să-l continue. Mi-aș dori ca, la fel cum și noi ne-am bucurat de un aer cât de cât curat, de condiții de viață relativ ok ca să ne urmăm pasiunile, visele, etc. Mi-aș dori o lume în care să nu existe pericolul ca visele lor, ca planurile lor să eșueze pentru că noi am eșuat în a rezolva problema schimbărilor climatice.